Salut! Dragii mei prieteni, tot timpul vă rog să nu credeți nimic tot ceea ce vă spun, ci să testați, să verificați, să practicați și să înțelegeți ceea ce faceți. Ego-ul este un fenomen care s-a dezvoltat foarte mult la oameni în ultimele decade, pentru că din ce în ce mai mult oamenii și-au pierdut esența, jovialitatea, bucuria copilăriei. Ego-ul s-a format ca importanță socială și individuală cu personalitatea, pentru că personalitatea sau persoana înseamnă masca actorului în greacă și această mască, acest ego, această importanță socială acum trebuie, dacă vrem, să o dizolvăm încet, încet ca să ajungem la a noastră jovialitate, esență, bucurie, fericire și sănătate copilărească. Să-i dăm drumul! Dragii mei prieteni, ego-ul, din păcate, acum ne șlefuiește din ce în ce mai mult comportamentul și avem nevoie să-l înțelegem că este un fenomen care nu este al nostru, nu vine de la noi și l-am preluat de la tutori, de la profesori, de la educatori care ne-au dat o parte din ei și din importanța lor și noi i-am copiat pe adulți și acum am început să facem și noi ca să fim foarte importanți în ceea ce facem, să ne luăm foarte serios în ceea ce facem. Așadar, ca să eliminăm din aceste importanțe sociale și individuale și să ne eliminăm de această greutate, pentru că ego-ul este un bagaj pe care îl cărăm în mână și nu mai putem să mergem prea mult cu el pentru că este greu și oriunde mergem trebuie să fim importanți și serioși, să avem așa o prestanță dură. Acest lucru, din păcate, nu duce decât să fim din ce în ce mai gravi. Dar, ca să revenim la jovialitate, hai să vedem cum să dizolvăm acest ego. 1. Râzi, dragă prietene, de obstacolele care îți apar. Pentru că obstacolele acestea care îți apar ție sunt niște fenomene peste care tu, dacă treci cu bucurie, o să vezi cât de ușor îți este să nu te mai vezi pe tine într-o situație serioasă. Dacă reușești să râzi de ce probleme și ce dificultăți, ce situații grele și grave de viață apar și să le iei așa, eu sunt ca un copil care mă joc cu viața, atunci ceea ce apare în tine este o altă disponibilitate de energie. Dacă îți trimite și ție, n-a fost situație prin care, ești la plată cu o sumă de, îți iei 3 case, atunci, ce oportunitate am eu să-mi fac niște prieteni avocați, niște buni juriști, mediatori, lichidatori, oameni care, și să trec peste lucrul ăsta cu mintea mai limpede, pentru că, așa cum spunea și Epictet, problemele de viață nu sunt grele decât dacă mintea noastră le vede grele. Așadar, hai să învățăm cum să râdem de problemele care apar în viață. 2. Servește pe alții mai mult decât te servești pe tine. Astfel, crești servitudinea. Când te duci și oferi altora mai mult decât ți oferi ție însuți sau însăți, cu atât mai mult tu în tine dezvolți această capacitate de compasiune, de altruism, de iubire față de aproapele tău, cum spune și în Biblie, parcă, și atunci în tine apare o altă energie care îți creează ție dizolvarea ego-ului și neimportanța ta socială și individuală și importanța altora, adică îi pui pe alții pe piedestal și îi valorifici mai mult prin tot ceea ce poți să faci tu pentru ei. 3. Vorbește prin fapte. Dacă te apuci și ai gargară lungă și vorbești mult și faci puțin, apoi ego-ul tău este: eu sunt tare în gură, fac multe lucruri, sparg toți pereții și uitați-vă la mine cât de șmecher sunt eu. Dacă te apuci și vorbești prin fapte și ai mai puțină gargară, atunci începi să-ți dizolvi ego-ul și să te apuci într-adevăr de treabă, pentru că vorba lungă, pierdem vremea. Așadar, vorbește prin fapte și ține-te cât mai mult de fapte și mai puțin de vorbe. 4. Importanța ta este iluzia ta. Dacă înțelegi că tot ceea ce știu despre tine este, de fapt, cum te simți tu, cum mă simt eu în a mea importanță, în a mea gravitate serioasă, atunci, și ce părere au alții despre mine, atunci nu treci decât într-o vagă iluzie, pentru că părerile a 10 oameni despre tine vor fi diferite. Când vei ajunge să ai 10 oameni care vor avea aceeași părere, atunci ai făcut ceva, fie că e o părere pozitivă sau negativă, dar fiecare te vede într-un mod diferit pentru că tu ai o importanță mare despre tine. Dacă vrei să fii smerit, dacă vrei să ai faimă, vezi ce alegi și atunci pune-te într-o ipostază ori de om smerit, ori de om vanitos și mergi mai departe. Însă importanța, de obicei, este o iluzie, pentru că
toți cei din jur te vor vedea diferit prin perspectivele lor de transmisie și percepție. Și 5. Vorbește despre alții mult mai mult decât o faci despre tine, pentru că asta este o formă de dizolvare a ego-ului rapid. Când te vezi cu cineva drag sau când te vezi cu un colaborator, partener, prieten, relația, iubitul tău, soția ta, începi să vorbești despre ceea ce vrei, îți place, nu-ți place, ai chef, nu ai chef, tot ceea ce este în tine și ce ai făcut și uiți să-l mai pui pe aproapele tău pe primul loc. Dacă reușești să îți dai un pic de atenție și să consideri pe celălalt mai important decât tine și să vorbești despre el, să-l întrebi mai mult, să afli mai mult de la el, să fii mai curios despre el, să vezi ce vrea acel om în relația cu tine, atunci vei avea mai mult de câștigat cu siguranță în relație, în business, în ce parteneriat ai tu în viață și atunci îți dezvolți sau îți începi să-ți dezvolți eliminarea și dizolvarea ego-ului tău. Dragii mei, aveți 5 idei pentru eliminarea ego-ului. Ego-ul, vă spuneam, este o situație care nu este a noastră, este ceva împrumutat, luat, preluat de la ceilalți și nu ne aparține nouă, pentru că acesta oricând poate să dispară. Dacă începem, pot să dau și pe a 6-lea ca tips, să nu mai folosim cuvântul eu. Dacă folosiți cuvântul eu foarte mult, înseamnă că dumneavoastră sunteți foarte importanți și ceilalți mai puțin. Să vă fie de bine!